A venit în față la noi. Ce-i asta? O pădure. Mure. Cine caută ciupercile? Bă, pe unde? Pe acolo? Ce arată indicator? A, da. De aici arată busolul. Nu, tati, trebuie să urmărim B2. Hai, cine fuge pe pod? Wow, cât de frumos! Mergem pe deasupra. Pe unde mi-a bătut? Unde mergem? Ce sunt două cărări? 3 cărări. Ups. Busolul arată aici. Acolo. Acolo este. Vezi? Dar busolul meu arată. Hai. Dă-i pe acolo. Da, mă, scrie platou. În cap, Larisa? Nu, tati, pe aici, pe aici. Hai. Aici e mai fain. Hai. Hai că trebuie să găsim un steag, cred că. Cât America e continuă. Tati scrie Caleb, cât de sus suntem? de tot sus în deal. Și pe dealul ăsta ce sunt deasupra? Astea de jos, ce sunt? De ce da cineva? E beton sau piatră? E multă piatră? Da. Mult piatră. Bine, urmează traseul, dă-i drumul. Go! Hai, Duracell. Hai, mai baterii? Hai sus. Hai. Hai, Duracell. Hai că trebuie să fie ceva between the rocks. Ce
Între pietre. Hai sus, go, go, go. Fac un cor. O să trimiți la oameni? Da, sigur. Ca să vină și mai mulți oameni aici. Să bucure și ei. Toți care vrei tu. Și care o să vadă. Tu ce zici? Recomanzi la alți oameni să vină? Da? Ei, dar mai sunt și alți oameni. Hai. Dacă nu, aici ora asta întuneric. Ia. Aici e bine. Da, hai. Mama? She laid my sweet